Salutare și un weekend plăcut tuturor! Forțele speciale ale GUR au debarcat în Pokrovskei pentru a stabiliza situația. Reuters, citând surse, a relatat că forțe speciale din cadrul Direcției Principale de Informații au fost trimise la Pokrovskei, în regiunea Donetsk, la începutul acestei săptămâni pentru a stabiliza situația din cauza escaladării luptelor. Ucraina a trimis forțe speciale pentru a lupta în orașul Pokrovskei, din estul țării, care este asediat. Operațiunea arată cum Ucraina se luptă să stabilizeze orașul important din punct de vedere strategic, după ce zeci de soldați rusești i-au încălcat perimetrul în această lună. Agenția, citând o sursă din cadrul Corpului 7 de reacție rapidă al forțelor aeroportate, relatează că forțele speciale ucrainene din cadrul Direcției Principale de Informații, GUR, au aterizat cu un elicopter Black Hawk în urmă cu câteva zile, în cadrul unei operațiuni complicate de activitatea dronelor rusești. Videoclipul, notează Reuters, arată cel puțin 10 soldați coborând dintr-un elicopter pe un câmp. Agenția nu a putut confirma independent locația și data înregistrării videoclipului. Agenția, citând o sursă, mai scrie că operațiunea a fost condusă de șeful GUR Kiril Budanov. Înainte de aceasta, președintele Volodymyr Zelensky a declarat că situația din Pokrovskei, unde avansează ocupanții, este dificilă, cu 170.000 de soldați inamici concentrați acolo. CNN relatează că Pentagonul a dat undă verde pentru furnizarea de rachete Tomahawk Ucrainei, deși decizia finală va fi luată de Donald Trump. Statul major întrunit a informat Casa Albă cu privire la evaluarea sa la începutul lunii octombrie, chiar înainte de întâlnirea lui Donald Trump de la Washington cu Volodymyr Zelensky, care a insistat să furnizeze rachetele. În schimb, Trump, la o întâlnire cu Zelensky, a declarat că nu ar dori să furnizeze rachete Ucrainei pentru că nu vrem să renunțăm la ceea ce avem nevoie pentru a ne apăra țara. Evaluarea Pentagonului i-a încurajat pe aliații europeni ai Statelor Unite, care consideră că Statele Unite au acum mai puține motive să nu furnizeze rachetele, au declarat doi oficiali europeni. Trump a mai declarat, cu câteva zile înainte de întâlnirea sa cu Zelensky, că Statele Unite au multe rachete Tomahawk, pe care le-ar putea furniza Ucrainei. Prin urmare, oficialii americani și europeni au fost surprinși când Trump și-a schimbat brusc poziția câteva zile mai târziu, declarând în discursul său de deschidere la un prânz de lucru cu Zelensky că SUA aveau nevoie de rachete Tomahawk. Apoi i-a spus lui Zelensky, cu ușile închise, că SUA nu vor furniza rachetele, cel puțin deocamdată. Decizia lui Trump a venit la o zi după convorbirea telefonică pe care a avut-o cu liderul rus Vladimir Putin, care i-a spus președintelui american că avioanele Tomahawk ar putea lovi orașe rusești importante, precum Moscova și Sankt Petersburg, și că acest lucru nu va avea un impact semnificativ asupra cursului luptelor, dar va afecta relațiile dintre SUA și Rusia. Cu toate acestea, surse CNN au relatat anterior că Trump nu a abandonat ideea de a furniza rachetele, iar administrația pregătise planuri pentru livrarea rapidă a acestora către Ucraina, în cazul în care Trump ar da ordinul. Deși Pentagonul nu este îngrijorat de stocurile de rachete, armata americană încă decide cum va învăța Ucraina să utilizeze și să desfășoare rachetele, au declarat surse ale canalului. Sursele au adăugat că Ucraina trebuie să rezolve încă mai multe probleme operaționale pentru ca rachetele să fie utilizate eficient. O problemă nerezolvată este cum va lansa Ucraina rachetele dacă SUA le furnizează. Rachetele Tomahawk sunt de obicei lansate de pe nave sau submarine, dar marina ucraineană este grav epuizată, așa că rachetele vor trebui probabil lansate de pe uscat. Corpul pușcașilor marini și armata americană au dezvoltat lansatoare terestre care ar putea fi furnizate Ucrainei. Dar chiar dacă SUA nu sunt dispuse să furnizeze lansatoarele, oficialii europeni cred că Ucraina poate găsi o soluție. Secretarul general al NATO, Mark Rutte, a declarat anterior că furnizarea de rachete Tomahawk Ucrainei este încă în curs de analiză de către Trump. Zelensky spune că Ucraina a folosit deja rachete Flamingo de 9 ori. Rachetele de croazieră cu rază lungă de acțiune, Flamingo, din Ucraina au fost folosite în operațiuni reale pentru a lovi ținte rusești de 9 ori. Despre asta a relatat Le Figaro, citând cuvintele președintelui Ucrainei, Volodymyr Zelensky. Publicația notează că, potrivit lui Zelensky, Ucraina a folosit racheta Flamingo în operațiuni reale de 9 ori.
Înainte de aceasta, 3 cazuri de utilizare erau cunoscute publicului, 1, 2, 3, inclusiv atacuri combinate cu participarea simultană a rachetelor de croazieră Neptune și Flamingo. Pentru prima dată, înfrângerea unei ținte rusești de către noi rachete de croazieră ucrainene a devenit cunoscută publicului la sfârșitul lunii august 2025. La acea vreme, un avanpost și un ancoraj al ambarcațiunilor de patrulare FSB în Crimea ocupată temporar, lângă Armansk, au fost lovite. Atacul a avariat 6 aeroglisoare, clădirea principală a avanpostului și a ucis cel puțin un militar rus. Flamingo, noua armă a devenit cunoscută pe 17 august, când fotoreporterul Associated Press, Efrem Lukatski, a postat primele imagini cu racheta pe pagina sa de Facebook. Conform datelor disponibile, focoasa penetrantă a rachetei Flamingo cântărește 1150 kg, în timp ce compania lucrează la crearea de rachete cu alte versiuni de focoase. Raza de acțiune depășește 3000 km. Racheta este protejată de sistemele de război electronic rusești. Viteza sa maximă atinge 950 de km pe oră, iar corpul său este fabricat din materiale compozite. Ziua 1347 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, Rusia a pierdut 900 de militari, 6 tancuri, 2 blindate, 8 piese de artilerie și 2 sisteme de apărare aeriană. O instalație militară foarte importantă a Federației Ruse a fost scoasă din funcțiune și o conductă de petrol a fost aruncată în aer în Rusia. Pe 31 octombrie 2025, în urma unei operațiuni speciale a Comandamentului Operațiunilor Speciale al Ministerului Apărării din Ucraina, o instalație militară crucială a statului agresor Rusia a fost scoasă din funcțiune, conducta de petrol Koltsevoi, care furniza armatei de ocupație ruse resurse pentru a purta un război genocidar împotriva poporului ucrainean. Acest lucru a fost raportat pe 1 noiembrie de Direcție Principală de Informații a Ministerului Apărării din Ucraina. Locul dezafectării cu succes a unei instalații de infrastructură militară critică se află în districtul Ramenskoe din regiunea Moscova. Rețeaua antidrone și protecția, instalației inamice de către gărzile paramilitare nu au ajutat, toate cele 3 fire, prin care agresorul a transportat benzină, motorină și combustibil pentru aviație, au explodat cu succes și simultan. Conducta de produse petroliere a fost scoasă din funcțiune, a declarat GUR. Agresorul și-a trimis serviciile speciale și echipele de reparații la locul exploziei. Se observă că o altă operațiune GUR de succes în Rusia reprezintă o lovitură serioasă pentru capacitățile militare ale statului agresor, precum și pentru economia sa, în special în regiunea Moscovei. Lungimea conductei principale de transport petrolier, Koltsevoi, este de 400 de kilometri. Combustibilul pentru transportul prin conductă provenea de la rafinăriile de petrol din Riazan, Nijni Novgorod și Moscova. Anual, Koltsevoi era capabilă să pompeze până la 3 milioane de tone de combustibil pentru aviație, până la 2,8 milioane de tone de motorină și până la 1,6 milioane de tone de benzină, a explicat GUR. Conform Arminform, anterior în regiunea Kemerovo din Federația Rusă, locotenent-colonelul gărzii ruse Veniamin Matrin, implicat în crime de război în timpul ocupației unei părți din regiunea Kiev, a fost eliminat. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!